Băscuțe cu brânză dulce și stafide. Din aluat de cozonac se întinde o foaie de 6-8 mm grosime. Se taie cercuri cu ajutorul unui inel sau cu un pahar cu gura mai largă. Se acoperă și se lasă să crească până terminăm de pregătit brânza. Se amestecă 300 de grame de brânză dulce cu un gălbenuș și 50 de grame de zahăr tos, adică 3 linguri. Se adaugă și zahăr vanilat sau esență de vanilie, se amestecă bine și la final se încorporează și 50 de grame de stafide. Se presează discurile de aluat cu fundul unui pahar mai îngust decât cel cu care am tăiat. Se pune crema de brânză imediat în ele și se lasă să crească 10 minute. Înainte de a fi băgată la cuptor, se ung cu gălbenuș de ou. Dacă vreți să le și decorați așa cum am făcut eu aici, am folosit budincă de vanilie. Se coc în cuptorul încălzit la 180 de grade, timp de 20-25 de minute. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!